Am început acum un nou video. Sunt acum în pat cu căștile mele care se mișcă bam, bam, bam. Și acum nu știu ce să fac. Am plănuit un video să fac acum. Mă plictiseam și de când o să când o să termin eu cum se cheamă, casa, o să fac videoclipuri cu jocuri. Eu să mă joc pe ele, dar dacă știți cum se activează să te joci și să te cum se cheamă, să filmezi, îmi spuneți jos în comentarii că eu apar nu am. Și am văzut la un video creepypasta, cineva mi-a spus what the fuck și oribil. Puteți să mi spuneți, eu încerc, dacă mi-ați spus așa. Ba nu vă omoară. Scuzați-mă. Și scuzați-mă. Scuzați-vă. Și vreau să o să câștige cel care o să spună în comentarii câte lucruri eu am și ponei. O să vă dau acest săculeț cu jucării. Are ceva tare, dar nu vă arăt. Și dacă știți și sunteți de la școală mare, la numărul 5, dacă vedeți o clasă întâia C, acolo fac eu. Și eu să văd acest pachetul și câștigătorul o să-i dau. Și are niște lucruri cam frumoase din tare amintiri care nu m-au părut mie. Și pa, vă iubesc. Pa!